Legenda mărțișorului. Se spune că odată soarele a luat chipul unui băiat tânăr și frumos și a coborât într-un sat la horă. Un zmeu plin de răutate l-a răpit și l-a închis în temnița unui castel îndepărtat. Întreaga lume s-a întristat, păsările nu mai ciripiau, izvoarele s-au oprit din curgere, iar copiii nu mai râdeau. Nimeni nu îndrăznea să-l înfrunte pe zmeul cel rău. Până într-o zi, când un tânăr voinic s-a hotărât să salveze soarele. Drumul tânărului a durat 3 anotimpuri: vara, toamna și iarna. El găsi în cele din urmă castelul zmeului și cei doi începură să se lupte. S-au luptat zile în șir până când zmeul a fost înfrânt. Slăbit de puteri și rănit, tânărul voinic eliberează soarele. Acesta se ridică pe cer, înveselind pe toată lumea. A reînviat natura și oamenii s-au bucurat nespus. Însă, tânărul voinic nu apucă să vadă primăvara. Sângele lui roșu se scurse pe zăpada albă. Când zăpada se topi, răsări din pământ cele mai frumoase flori albe, ghioceii, vestitorii primăverii. De atunci, tinerii împletesc 2 ciucurași, unul alb și unul roșu. Ei le oferă fetelor pe care le iubesc și celor apropiați. Roșu înseamnă dragostea pentru tot ce este frumos, amintind de sângele voinicului. Albul simbolizează puritatea ghiocelului, prima floare a primăverii. Aceasta a fost povestea de astăzi. Până data viitoare, rămâneți cu bine!